Salut, prieteni! V-ați conectat la canalul de YouTube Top Profil System. Sunt Andrei și astăzi vreau să vă arăt cum puteți asambla cu ușurință gardul jaluzele Piramida. Este aproape la fel de simplu ca și construirea unui set de Lego. Să trecem la treabă! Vom avea nevoie de următoarele unelte: autofilitantă, spiral de 4,5 mm, un ciocan rotopercutor, foarfecă pentru metal și pistol de popnituri. Toate celelalte accesorii sunt incluse în set. Pentru a începe instalarea panoului Piramida în mod corect, trebuie să ne asigurăm că profilele U verticale sunt centrate și fixate pe stâlp din cărămidă, metal sau, în cazul nostru, beton. Este important să vă asigurați că montați profilele U verticale la același nivel pentru a obține o instalare corectă și uniformă a panoului. În cazul modelului Piramida, pe profilele verticale veți observa cleme speciale pe care recomandăm să le îndăiți ușor înainte de instalare. În cazul în care fixarea profilului vertical se face pe o bază de beton, veți folosi dibluri. Pe o bază metalică, recomandăm utilizarea șuruburilor autoforante. Atât diblurile, cât și șuruburile trebuie montate la intervale de 30-40 de cm. Toate componentele necesare sunt incluse în set. Este necesar să evidențiem faptul că uneori clienții nu iau în considerare arățimea profilelor U în raport cu dimensiunea cadrului porții. Spre exemplu, un client poate avea un cadru de 40 x 40 de mm, pe care vrea să instaleze gardul Piramida, însă profilele U au o lățime de 92 de mm. Din cauza acestei diferențe, profilul va ieși în afara cadrului, ceea ce va afecta aspectul estetic al gardului. Sugestia noastră este să folosiți cadru metalic cu lățime egală sau mai mare decât profilele U Piramida. Pasul următor implică îndoirea treptată a clemelor la unghi de 90 de grade. Începe montajul de jos în sus, prin poziționarea jaluzelei una câte una pe cele două cleme paralele deja îndoite și apoi fixarea lor prin îndoirea a clemei de mijloc. Atenție! Uneori, clienții ne comunică dimensiunile panourilor cu o marjă pe care o consideră necesară, însă acest lucru duce la diferențe de lungimi a jaluzelelor. Asigurați-vă că măsurătorile sunt precise și fără marge, deoarece calculele noastre țin întotdeauna cont de posibile variații. Montajul se realizează treptat, de sus în jos. Continuăm montajul prin găurirea jaluzelelor folosind orificiile deja existente în profilele verticale și le fixăm în pocnituri. Gardul Piramida nu necesită montarea unui profil întăritor, deoarece construcția simetrică a jaluzelelor îi conferă rigiditate. Pasul final constă în montarea profilului orizontal deasupra panoului, pregreurirea și fixarea lui în profilele verticale cu popnituri. Finalizăm prin îndepărtarea foliei de protecție. Gardul este finalizat. Montajul ușor, calitatea și durabilitatea sunt garantate de Top Profil System.